Bun găsit, prieteni! Sunt Mihai Stepanov cu un video despre site-ul Presearch. Acest site gratis zilnic se poate făcut în jur de 2 dolari. Doar folosind acest site pentru a căuta informații pe net. Deci la înregistrare ce se dă 25 de monete. Această monetă este pe bursă deja. Deci aplicația se instalează în browser. Când apăsăm pe ea, la noi apare așa ceva. Unde noi putem da la scos? Diferite variante. Nu la scos, dar la căutat. Deci apăsăm. Și uitați-vă, de pildă, care bară este pus primul plan, în aceea sistem căutăm. Deci eu, de pildă, vreau să caut pe CoinMarket ceva. De pildă, această monedă, să vă arăt că ei este. Presearch. Acum uitați, vedeți, am 29,75, pentru fiecare căutare nu ne dă 0,25 monet. Pe zi se primește că noi putem face 8 monete, deci este 8 la 4, 32 de ori putem căuta. Deci am apăsat, ea s-a adunat. Și de rezultat, vedeți, este așa moneta. Prețul e 20 de cenți acum undeva, ea azi scade, nu ne crește. Depinde de curs la Bitcoin și așa mai departe. Deci uitați, moneta aceasta ei este. Din 5 decembrie a fost și 75 de cenți, 71, 80 de cenți. Deci să cotiți, dacă faceți 8 monete și se va ridica la 8, 80 de cenți, asta dăm în jur de 6 dolari. Pe zi, făcând niște căutări, deci ca regulă, ce bursă ei vând moneta, aici se vede, HIT, BTC, Coin Exchange, UOBIT, 3 burse. Cel mai mult merge pe HIT, BTC. Deci, am dat la căutat, o dată, dăm din nou, deci de aici spuneți din bară. Iar am pornit-o. Am 30. Mai dau la căutat altă monetă, depinde, mă interesează, ești o altă monetă care am. Iar mi-a dat. Nu am găsit. Să nu că nu așa scaută. Și tot așa, deci câte ori mai multe dați, până vă faceți planul. Să cotiți când ați început și încă 8 dolari. Asta nu 8 dolari, de 8 monede. Есть еще монеты, шарты ченцы, на рубль, да, ну прям рубль смотреть. Деч, а я сейчас скину. А, маша монеты, да, он скопат моменты, деч, вы на меня отремис, и ракен 2. Чин спорзащи ченц монета, опс спорзащи, ам 3000 și ceva. Acum mai puțin de un cent. De 18 ori mai ieftin, nu vreau să le vând acum. Decât să le dau gratis, las stai la mine. Aștept momentul, poate ar crește. Deci cu această aplicație ea se instalează când faci înregistrare. În cont când intrați aici pe figura aceasta și studiați. Deci care sunt condițiile de lucru cu această aplicație? Practic nu sunt Chrome și Firefox. În aceste browsere ele se instalează. Ce mai este și important?
cu referale. Deci, când intrăm în direcția referale, aici găsim link-ul nostru, îl copiați, dacă vreți să invitați. Deci, ca să primiți monete din referal, pentru referal primim 25 de monete dacă el a făcut 100 de căutări pe acest site timp de 60 de zile. Deci, trebuie să fie activ. Dar să faceți câte 2 dolari pe zi, nu e așa mare greutate, aici eu cred că o să facă fiecare. Deci cum se instalează în bară, cred că tot știți cum. Dacă nu, deschideți. Deci uitați-o. Căutați... instrumente speciale. Nu ne trebuiește internet magazinul Chrome. Aici căutați. Deci dacă nu așa, este altă direcție. În rusă și vreau să o fac în... Internet magazin Chrome trebuie să intrați puțin. Și acolo căutați preserj. Dacă nu, tare că nu vă înregistrat atunci vă propune să instalați acest lucru. Eu pur și simplu l-am instalat, a doua ori nu pot să o instalez. Deci. Dau la căutare cum... Folosiți la fiecare pas acest... E ca așa ceva, internet, nu vedem. Chrome, Google, așa el sunt. Deci găsiți acest chrome.google.com și aici dați la căutat preserj. Și apare, vedeți. Eu deja am o instalat, voi o alegeți și o instalați. Deci aceasta cu P bar în jos. Mai este una, dar asta nu, nu asta o folosim. Deci, sunt Mihai Spanov cu un video nou despre un site. Dați yes, vedem cum facem înregistrarea. Copii. Dacă o să-mi permite să fac a doua oară, deci uitați-o, când trecem după link-ul de referal care este sub acest video, se deschide în așa ceva acest site, unde trebuiește, aici să faci signat. După ce introduceți datele, email, parola, repetați parola, bufați aici,
Signap, după aceea mergeți în poșta electronică și activați înregistrarea. După aceea puteți deja să intrați în cont. Cu e-mail-ul și parola care l-ați indicat. Inițial când o să intrați o să vă apară acolo un fel de demonstrare ce poate acest sistem. Puteți atent să studiați și după aceea începeți să căuta. De fiecare dată, când căutați ceva, folosiți acest sistem. Dar inițial intrați, vedeți în cont, ca să vă taxeze. Dacă nu sunteți în cont, nu vă taxează. Cam atât ce am vrut să spun, numai bine.